după supereroi, au făcut un filtru care ghicește orice animal la care te gândești. Spune-mi, Alexa, un animal. Leu. Leu. Hai să vedem. Are 4 picioare. O, da. Nu. E erbivor. Nu, carnivor toată ziua. E agresiv. Foarte agresiv. Oh my god. O felină, da, este felină. Nu. Nu. Este... Da. Este regele. Oh my god, leu, nu cred, nu cred. ghicit. Spuneți-ne și voi un animal pe care să nu-l ghicească filtrul ăsta. Haideți, așteptăm comentarii.